Salutare, băieți, și bine v-am găsit la primul meu episod de pe acest canal. Numele meu este Lărăpa Andrei din clanul Lărăpa, dacă ați auzit. Și astăzi vom încerca să facem cont 2FA pe Epic Games. Aici n-am făcut bine, dați aici. Bine, eu de fapt nu voi crea unul, mă voi conecta cu unul. Aici oprim un pic. Așa, am revenit. Oricum aici nu mă interesează, pentru că nu mă interesează contul. E creat acum ce facem. Activați astea. Bine, eu am băgat un nume care este deja. Dați aici, creați contul pe Epic Games. Așa, după cum vedeți, acum suntem conectați, pardon. Acum o să opresc chiar pentru că n-am mai multe conturi acolo și nu ar trebui să le vedeți. Așa. Acum am selectat contul, aici dăm un app pe Google, dăm aici, account, să vedem dacă ne va ieși. Two-factor authentication. Dați aici. Ieșiți de aici din pagina aceasta. Intrați pe Gmail și acum așteptați. N-am primit. Verificăm e-mailul. Trebuie să așteptăm încă un pic. Și acum va trebui să ne vină security code-ul. Aici vă spun mai multe. Dar așteptăm un pic. Vedeți aici codul 6787. Dați din nou. Doamne, dacă nu merge să fac direct. Așteptați un pic. Din prima, pardon. Dați aici. Notification. De fapt, așteptăm aici.
Dați înapoi. Ăsta este codul 933542. 933542. Continuăm. Ok. Iar acum asta a fost. Eu am fost Andrei și ne vedem data viitoare. V-am pupat.